un pat, să vorbească cu el ore în șir, efectiv. Dennis îi povestea toată viața lui. Unui om mort. Și să nu vă mai zic, întreținea relații intime cu el. O nouă zi, o nouă crimă. Cadavre, peste tot cadavre. Efectiv, episodul ăsta veți auzi doar cadavre. Cadavre în chiuvetă, sub chiuvetă, în scurgere, în wc-ul, în podea, deasupra podelei, în dulap, peste tot cadavre. Pentru că asta făcea și Dennis Andrew Nilsson, frumoșii mei, da? Despre acest individ vom discuta în această seară sau dimineață, este premieră, nu? Bună dimineața, frumoșii mei. Un tip care, sincer, a primit o poreclă destul de ciudată, criminalul amabil. Ignorați pisica în spate, efectiv își face de cap. Vom discuta puțin mai târziu despre porecla asta pe care a primit-o criminalul amabil, însă el în mare parte a fost recunoscut pentru faptul că a ucis cel puțin 15 băieței și bărbați pe care mai apoi i-a păstrat la el în casă în diferite locuri pentru a întreține relații intime cu ei. Așa că da, este un episod minunat și dacă nu mă cunoști, bună, eu sunt Cara, aka Pisica Neagră și pe canalul ăsta vorbim despre crime, dispariții, chestii super bizare și în curând vom avea o mini-emisiune pe Twitch, așa că îți recomand să mă urmărești și pe Twitch și pe Insta. Revenind la povestea noastră, luați-vă ceiul cu cafeluța și ronțăierile și desigur să aveți poftă bună YouTube. Eu deja mi-am luat Caprisanul. Caprisan, call me. Povestea noastră începe cu Elizabeth, o tânără femeie care locuia în capătul Scoției, în partea de nord-est și la un moment dat s-a îndrăgostit de Olaf, care, întâmplător sau nu, a fost un soldat din Norvegia. Ei bine, acest soldat, care era destul de handsome din spusele lui Elizabeth, a staționat o vreme fix în partea în care această fată locuia și desigur că s-au îndrăgostit iremediabil și mă gândesc, mamă, ce poveste mișto de dragoste au trăit acești oameni. Al doilea război mondial era în floare, oamenii mureau pe front, își scriau scrisori, părinții își plângeau copiii plecați la luptă, în timp ce Elizabeth și Olaf făceau dulce dragoste undeva în capătul Scoției. Și desigur că la un moment dat el a trebuit să plece de acolo și a stat suspinând cu gândul: Olaf, oare te vei întoarce vreodată la mine? Elizabeth și Olaf s-au iubit profund, sau cel puțin așa spun sursele, însă după ce rodul iubirii lor s-a născut, Dennis, pe data de 23 noiembrie 1945, aceștia doi s-au despărțit. Nu știm de ce s-au despărțit, însă cert este că au făcut-o și din acel moment Olaf nu și-a mai văzut băiatul niciodată. Dennis a crescut într-adevăr, însă sincer era destul de ciudățel, adică nu prea își făcea prieteni, era foarte rezervat și sincer nu doar că era marginalizat. Sincer, și dacă ar fi fost marginalizat, mai mult chestia asta s-ar fi întâmplat pentru că asta își dorea el, adică avea o atitudine destul de neprietenoasă, la modul, nu știu, așa mi imaginez eu, vine un vecin: hei, bună Dennis, el bună, taci. Deci tânărul nostru Dennis era mai mult plictisit și sincer nu-și dorea foarte multă atenție, a continuat să crească și atunci la un moment dat Elizabeth a venit cu o idee: băi, hai să ne mutăm la părinții mei, la bunicii tăi materni, de ce nu? Chestia asta s-a întâmplat, acolo a cunoscut un alt bărbat, s-a recăsătorit și a mai făcut 6 copii la modul: nea Olaf, în ciuda ta. N-a să-ți dau. Mi-l și imaginez pe Olaf în Norvegia citind o scrisoare: câți copii ai făcut în lipsa mea, Elizabeth? La care a 6. Mă rog, Elizabeth a mai făcut 6 copii și din acel moment cumva Dennis s-a simțit neglijat, la modul: bre, abia trăind de pe zi pe alta, ție trebuie încă nu știu câți copii, eu trebuia să primesc atenție, nu ei, adică cumva se simțea gelos. Pe de o parte era foarte matur și realiza faptul că, băi, nu facem față, adică suntem prea mulți într-o casă, dar na, mă rog, și-a văzut în continuare de treaba lui și din fericire pentru el, sincer, a existat un om care a oferit atenție și iubire, acela fiind bunicul lui, cu care își petrecea majoritatea timpului, mergeau împreună la plimbări pe plajă, de asemenea îl învăța să pescuiască și cred de asemenea, sincer, că bunicul a fost singurul lui prieten care, nu știu, îi făcea viața un pic mai bună, un pic mai suportabilă, deși uneori era plecat, omul ăsta mergea efectiv cu vasul, cu barca, nu știu unde mergea, dar mergea să pescuiască și când pleca cu lunile, în timp ce nepotul lui l-a așteptat trist acasă să vină și s-a întâmplat chestia asta din nou. Bunicul a fost nevoit la un moment dat să plece pe mare să pescuiască. Într-o zi, Dennis s-a întors acasă de la școală, plictisit, fără chef de viață, știind că bunicul lui e plecat undeva pe mare și că se întoarce, Însă, surpriză, mama lui l-a așteptat în fața ușii și i-a spus: vrei să-l vezi pe bunicul tău? Și în acel moment Dennis era: what? Le era la mod: cum adică? Bunicul meu e pe mare.
pescuiește. Și atunci Elizabeth a zis, da, a venit acasă, poți să te duci în camera cealaltă să-l vezi și în acel moment copilul nostru, v-am spus, la început el venise acasă supărat, fără chef de viață, plictisit, însă când a auzit că cel mai bun și singurul lui prieten a venit acasă mai devreme, asta da surpriză. Și s-a dus în camera cealaltă, adică în bucătărie și în acel moment l-a văzut pe bunicul lui mort pe masă. Bunicul a murit pe mare, nu știm din ce motiv, însă a fost adus acasă înapoi într-o cutie practic, ca să fie mormântat creștinește sau ce religie au ei pe acolo. Și sincer nu înțeleg, băi, Elizabeth, de ce faci chestia asta? De ce ți-ai bate joc de copilul tău? Adică eu cred că ea era full conștientă cât de mult îl iubea Dennis pe acest bunic. Tu știi că l-așteaptă, tu știi de ce îi face o surpriză care nu este surpriză? Bine, cu siguranță Dennis a fost surprins, însă da, din acel moment chiar Dennis a spus cu gura lui faptul că și-a văzut bunicul rece pe masă la o vârstă fragedă și nu se aștepta la chestia asta. I-a făcut așa un click în cap, ceva s-a schimbat și oricum, sincer, toată viața lui s-a dus de râpă din acest moment, pentru că el a rămas singur, v-am spus, el a fost singurul lui prieten. În această perioadă, Dennis și-a dat seama că este atras de băieți, însă, deoarece mulți dintre băieții de care el era atras aveau trăsături faciale asemănătoare cu cele ale surorii sale mai mici, Silvia, el a decis să testeze chestia asta, așa că, într-o ocazie, și-a mângâiat propria soră în timp ce ea dormea, crezând că atracția lui față de băieți ar putea fi, de fapt, doar o manifestare a grijii pe care o simțea pentru Silvia. De-a lungul timpului, Dennis nu a făcut niciun fel de efort să aibă contact cu unul dintre băieții de care a fost atras sexual, deși mai târziu a spus că a fost mângâiat de un băiat mai în vârstă și nu a fost o experiență prea plăcută. Într-o altă ocazie, el s-a mângâiat singur în timp ce îl mângâia pe fratele său mai mare, care dormea, însă din păcate s-a trezit și l-a surprins. Ca urmare, fratele mai mare a început să suspecteze faptul că poate Dennis ar fi fost gay și a început să-l disprețuiască public, strigându-l găină. Sincer, nimeni nu i-a mai oferit vreodată dragoste lui Dennis sau măcar contact fizic, nici măcar o îmbrățișare, să le ia cineva de mână, o vorbă bună, să-l mângâie cineva pe față, nimic. Practic a devenit copilul nimănui și, sincer, faptul că el cumva de mic s-a obișnuit cu singurătatea, să nu primească niciun fel de atingere sau vorbă bună, el s-a obișnuit așa foarte mult și chestia asta l-a făcut să se izoleze într-un mod foarte ciudat. Și la 15 ani a zis: am out of here, mă duc unde? În armată. Bine, acum nu vă gândiți că omul meu făcea cine știe ce, efectiv stătea într-o baracă, gătea, s-a specializat, a devenit măcelar, da, din cauza asta fac videoclip despre el. Dita mai baraca, căbănuța, cum vreți voi să o numiți, dormeau toți soldații acolo și te-ai gândit, bă, poate omul meu acum începe cumva să socializeze, să vorbească cu restul, să râdă, să glumească, dar nu, efectiv, el își făcea treaba, și-a terminat treaba, se pune în pat și citește. Efectiv, nu dorea să socializeze cu nimeni, dacă cineva deschidea un subiect cu el, era nu prietenimați. Mai plictisit, taci. Și acum vă dați seama, oamenii au încercat cumva să-l integreze, să-l bage în seamă, să vorbească cu el, însă când au fost refuzați odată, de 2 ori, de 3 ori, s-au obișnuit și, ba chiar mai mult, au început să fugă de el, că l-au privit drept ciudatul ăla tăcut. Suntem în 1960, Anglia, da? Bun. Omul meu este homosexual, a realizat chestia asta. Băi, și acum am stat și m-am gândit, oare cât timp a stat în baracă cu toți colegii lui? Oare s-a comportat intenționat, urât și a fost neprietenos și nu a vrut practic să aibă niciun fel de conexiune cu ceilalți băieți? Din cauza asta, de frică să nu se îndrăgostească, maybe? Dar mă rog, în afara faptului că, hei, în 1960 nu prea era ok să fii homosexual, că dădeau ăștia cu pietre în tine, el era un om foarte bun, foarte muncitor, a fost promovat, toată lumea îl lăuda și ușor, ușor din băiatul ăla tăcut și izolat a devenit efectiv bossy, sassy și a început să dea bully. A gustat puterea omul meu, era la modul, gata, am ajuns cineva, îmi place. Super. La mijlocul anului 1964, Dennis a fost repartizat oficial în batalionul 1 din Osnabrück, Germania de Vest, unde a servit ca soldat. În această perioadă el a consumat foarte mult alcool, de multe ori până când rămânea inconștient. Același lucru s-a întâmplat și în prezența unui soldat german, practic au băut amândoi o cantitate imensă de alcool și Dennis s-a trezit a doua zi pe podeaua din locuința soldatului. Deși nu au întreținut niciun fel de relație intimă, acest incident cumva a alimentat fanteziile sexuale a lui Dennis, care implicau în general un partener sexual, de preferat un bărbat foarte tânăr și inconștient. Având această fantezie morbidă, Dennis a început să facă de asemenea eforturi reale ca unul dintre colegii lui să-l violeze. Adică ori de câte ori ieșea împreună cu colegii lui afară, toată lumea începea să consume foarte mult alcool și în acel moment Dennis se prefăcea fie că este în stare de ebrietate destul de mare, fie că este complet inconștient și făcea chestia asta sperând că poate cineva îl va viola. După ce a servit 2 ani în Osnabrück, Dennis s-a întors înapoi în Aldershot și a fost trimis mai apoi să servească ca bucătar pentru armata britanică în Norvegia. Psihopatul și-a amintit de o perioadă în care a fost răpit la un moment dat de un șofer de taxi arab care l-a bătut până la inconștiență. Când s-a trezit, Dennis l-a bătut
bătut înapoi pe acest șofer și l-a închis în portbagajul taxiului. El s-a referit la această întâlnire ca fiind o experiență aproape de moarte și practic a reflectat foarte mult asupra momentului în fanteziile sale sexuale timpurii. Având în vedere că Dennis nu își putea îndeplini aceste fantezii, adică nu avea niciun partener inconștient sau decedat, el compensa lipsa unui partener, practic imaginându-și acest scenariu în timp ce se masturba uitându-se în oglindă la propriul lui corp nud. Într-o ocazie, la un moment dat, Dennis chiar a descoperit că dacă folosea oglinda dintr-un anumit unghi în așa fel încât capul lui să nu se vadă, își poate imagina că este un alt bărbat în fața lui. Pentru Dennis, această șmecherie a creat circumstanța ideală în care își putea practic despărți vizual personalitatea. Dennis, cel dominator, care se uita la bărbatul din oglindă, vulnerabil, mort sau inconștient, care de fapt era tot el, dar mă rog. Deci, în aceste momente, Dennis își imagina practic că este atât abuzatorul cât și victima. După 11 ani de stat în armată, înainte să facă vârsta de 27 de ani, a ieșit de acolo, s-a mutat în Londra, undeva în zona de vest și, sincer, cred că a fost pentru prima dată în viața lui când a stat într-o zonă atât de populată și plină de oameni deschiși la minte, adică erau și homosexuali pe acolo și, păi, nu știu, gândirea lui era ceva de genul ăsta. Abia am ieșit din pușcărie, era să zic, din armată, bine, tot aia. Abia am ieșit din armată, nu știu ce să fac cu viața mea, așa că vreau să devin ofițer de poliție. Și efectiv toată ziua patrula și noaptea stătea prin baruri, se îmbăta și agăța bărbați. Bine, el cumva încerca să agațe, însă își dorea în sufletul lui o relație long term, adică își dorea o conexiune și nu știu ce pretenții avea omul meu, adică te duci în bar, agăți un bărbat și te aștepți să-ți găsești dragostea vieții, chestia asta nu prea se întâmplă, nu în baruri. Așa că după 11 luni ce a spus, ok, eu trebuie să mă mut de aici, nu este în regulă pentru mine, zona este prea populată, prea multă distracție, prea multe baruri, nu găsesc absolut nimic serios, așa că s-a mutat undeva în nordul Londrei și ghiciți unde s-a angajat. Job Center. Este Job Center? Este locul în care efectiv tu, dacă ești șomer, te duci acolo în căutarea unui job și o doamnă cu un coc cu un permanent în cap te ajută. Acest job, sincer, este destul de interesant pentru el, pentru că, ghiciți ce? Cunoști oameni noi în fiecare zi care, într-o oarecare măsură, sunt vulnerabili, adică nu au bani, nu au job, unii nu aveau adăpost și ai toate detaliile despre ei, pentru că oamenii ăia când veneau acolo să-și caute un job aveau un CV-ul, da? CV-ul în care scria nume, prenume, data nașterii, adresă, hobby-uri, efectiv, număr de telefon, tot! Prin intermediul acestui job, în 1976, Dennis îl cunoaște pe David, care, sincer, nu doar că nu avea un job, ci nu avea niciun adăpost. Și acum gândiți și voi puțin. Dacă nu v-ați gândit voi, Dennis cu siguranță s-a gândit pentru că a văzut o oportunitate imensă în chestia asta, la modul, hei, sunt un homosexual cu niște tulburări serioase, sunt foarte nervos și excitat și am dat de David, care nu are adăpost și niciun job și are nevoie de ajutor, este singur pe lume. Best friends! În secunda 2, Dennis a început să caute case, apartamente, practic o chirie pentru David și David era la modul, ce drăguț, vrei să mă ajuți, ești un om atât de bun. Însă, sincer, ea cam dispărut zâmbetul ăsta de pe față și entuziasmul în momentul în care a aflat că Dennis vrea să se mute împreună cu el. La modul nici măcar nu l-a întrebat pe David, hei, ți-ar plăcea să te muți cu mine, știu că nu ai condiții, că nu ai un adăpost. Nu, la modul era get in. Efectiv, Dennis era ca moartea, nu te întreba, vrei, nu vrei, te ia. Deci, bun, oamenii noștri s-au mutat împreună într-un apartament care, sincer, arăta groaznic, adică picau pereții pe el, la un moment dat tavanul a picat pe Dennis în camera lui. Mobila era foarte veche și singurul avantaj, cred că, era că avea o grădină privată în care puteai face pisică te bat, puteai face grătar, să ții câinii sau să îngropi oameni în cazul lui Dennis. Bun, deci s-au mutat împreună, aveau oamenii mei o grădină frumoasă și Dennis, fiind singur toată viața lui, și-a dorit un prieten. Nu știm dacă David și-a dorit un prieten, dar s-a ales cu unul într-un final. Însă, sincer, Dennis avea o viziune diferită despre prietenie, adică el nu era genul de om care, da, ne întâlnim azi la cafea, râdem, glumim, ce mi-ai făcut, uite, am făcut chestia asta. Nu, el practic voia să vorbească doar despre el însuși. El era la genul, eu vorbesc, tu mă asculți pe mine, eu sunt foarte important, toată atenția se învârte în jurul meu și în momentul în care David încerca să explice ceva, el era, ok, anyway, da, bine, treci peste. Un Dennis total opus decât cel din copilărie, dacă țineți minte, el era foarte izolat și nu-și dorea absolut deloc atenție. El acum își dorea foarte multă atenție și când zic că vorbea foarte mult, vorbea despre el. Eu am făcut asta, eu sunt așa, ce minunat sunt eu, am fost măcelar, am fost acolo, am fost eu. Și nu că făcea chestia asta doar cu David. La un moment dat omul meu a descoperit camera video și a început să facă vlogging. Se filma în timp ce vorbea singur despre el. Sau mă rog, când nu se filma vorbind singur despre el, se filma în timp ce îl jignea pe David și o să vă las aici o mică secvență.
And you go sip a sip pan. Bloody hell, don't you ever watch movies? You must see thousands of movies. You must know what it's like. They're training chimpanzees. Over here? Over here, stand up. How long do you think it'd take me to dig the garden? Don't stand there with your hand on your hip feeling a big poof. Anyway, au trăit împreună timp de 18 luni, toată lumea a avut așa o mică suspiciune că i-ar fi avut de fapt o relație de natură amoroasă, însă David a negat toată chestia asta și sincer, la cum a fost tratat, nici nu mă mir, la modul de ce l-ai vrea pe Dennis. Eu nu l-aș vrea pe Dennis de bărbat în nicio viață, nici în asta, nici în cealaltă. Mă rog, după 18 luni, David a spus destul, până aici mi-a ajuns, îmi iau băgăjelele, plec. Și sincer, în următoarea perioadă, Dennis a suferit de o depresie cruntă, adică a căutat timp de câteva luni o altă persoană care să-i țină locul lui David, dar nu a găsit pe nimeni și de aici cred că a pornit și sentimentul ăla, pornirea aia criminală. Dacă nu ai înțeles, din acest moment începe activitatea lui criminală, așa că pregătește-te, sufletește. Danny se duce într-un pub care se numea St. Martin's Lane, ok? Bun. Acolo cunoaște un bărbat care era din Hong Kong și îl chema Andrew Ho sau Ho, nu știu cum să pronunț, îmi cer scuze. Mă rog, s-au văzut, s-au cunoscut, au avut o mică conexiune și în acel moment Danny s-a prins un pic de tupeu și a spus: nu vrei să vii la mine acasă să Netflix and chill? Și Andrew a zis: bă, de ce nu? Hai! Mă rog, odată ce au ajuns în pat, sincer, nu știu dacă în timpul actului intim sau înainte să aibă loc vreo nebunie de genul ăsta, Dennis a sărit la el și a început să-l sugrume. Andrew s-a speriat, a reușit din fericire pentru el să fugă din casă și a vorbit cu niște polițiști care între timp au venit acasă la Dennis, i-au pus niște întrebări, însă nu s-a întâmplat absolut nimic deoarece Andrew nu a depus o plângere împotriva lui. La 2 luni, Dennis al nostru merge din nou într-un bar care se numea West End, dacă nu mă înșel, tot în Londra, și acolo îl cunoaște pe Kenneth, un turist care practic a venit în Anglia doar să-și viziteze diferite rude și să vadă niște peisaje frumoase. Dennis, desigur că a văzut o oportunitate și i-a spus: băi, nu vii să-ți arăt niște locuri super mișto, turistice, să-ți prezint orașul. Chestia care s-a și întâmplat, s-au dus prin oraș, s-au plimbat, s-au oprit mai apoi la un magazin de unde au cumpărat rom, bere și whisky. Știu că Kenneth în acel moment a insistat să plătească consumația sau cel puțin să împartă factura, bonul. Însă Dennis a fost un gentleman și a zis: nu, plătesc eu tot pentru tine. It's on me tonight and on you later. Nu știu. Mă rog, cei doi au ajuns acasă și nu știu ce s-a întâmplat, dacă au întreținut relații intime sau nu, însă cert este că la un moment dat Kenneth și-a pus căștile lui Dennis pe cap și a început să asculte muzică. Din spate a venit Dennis, i-a înfășurat cumva cablul căștilor în jurul gâtului și a început să-l tărască prin toată casa sugrumându-l și ocazional lua pauză de la sugrumare ca să-și pună câte un pahar de whisky. După ce l-a omorât pe Kenneth, i-a luat căștile și vreau să știți, în acest timp muzica încă cânta și omul meu a ascultat muzică de parcă nimic nu s-a întâmplat. Asta până a doua zi, s-a dus la magazin și a cumpărat o cameră foto. Ei, ce a făcut el în acel moment? I-a luat trupul lui Kenneth și a început să-l pună în diferite poziții. Pe pat, dezbrăcat, într-o parte, crăcănat, l-a pus pe fotoliu la televizor și s-a uitat ore întregi cu el, de parcă ar fi fost viu. După faza asta, Dennis s-a pus în pat și l-a întins pe Kenneth mort deasupra lui, l-a luat în brațe și s-a uitat în continuare la televizor, ceva rău. Mă rog, până la urmă i-a luat trupul, l-a pus în niște pungi și l-a îngropat sub podea, însă în următoarele săptămâni de aproximativ 4 ori, Dennis l-a dezgropat pe Kenneth, l-a scos din pungă și l-a pus din nou în pat, pe canapea, s-a uitat la filme împreună și nu știu dacă au făcut și dragoste și nici nu vreau să aflu. Dennis se plimba cu mașina, ok? Bun, nimic neobișnuit. Când la un moment dat observă pe trotuar un tânăr băiat în vârstă de 15 ani care se întorcea de la un concert, a oprit mașina și a spus: hei, bună! Nu știu sincer cu ce l-a agățat, hai să bem, hai să tragem ceva pe nas, hai să mâncăm, hai să țară nu știu ce. Ideea este că băiatul s-a suit în mașină, a mers acasă la Dennis și au întreținut, cred că, relații intime pentru că au dormit împreună în acea noapte și copilul ăsta a rămas viu peste noapte. Problema a intervenit dis de dimineață, când Dennis s-a trezit și se uita așa la acest copil de 15 ani și în loc să-i aibă următorul gând: băi, are 15 ani, hai să-l ducem repede acasă până nu ne duce el la poliție, dracu. Nu, gândul lui era:
Da, că mă părăsește și ăsta. Așa că îi pune o cravată la gât, copilul încă dormea și l-a sugrumat mult și bine. Și ca să se asigure într-un final că într-adevăr acest copil a murit, i-a băgat capul într-o găleată și l-a ținut acolo. Și nu că Denis nu și-ar fi dat seama că acest copil a murit, însă el nu voia să termine, adică, hei, ești mort, dar poți să mai stai lângă mine, nu? Plus că nu mă întrerup niciodată. Tu taci și eu vorbesc despre mine. Bam, combo. Bun, după faza asta, el l-a dus în cadă, l-a spălat și a început să-l plimbe prin tot apartamentul, să danseze cu el, să-l pună la televizor, să-l pună pe canapea, să-l pună în pat, să vorbească cu el ore în șir. Efectiv, Denis îi povestea toată viața lui. Unui om mort. Chestia asta a ținut o perioadă până când treaba a început să se împută la propriu, pentru că efectiv acest copil a început să se descompună și atunci Denis ce a zis? Bă, bun, eu nu vreau să arunc acest cadavru, în schimb ce a făcut? I-a tăiat toate părțile din el care se aflau în descompunere, i-a scos inclusiv organele interne care aveau probleme și le-a ars. Însă restul corpului nu l-a aruncat, l-a ținut în continuare aproape de el. Dormea în fiecare seară cu acest cadavru, îl pupa, îl mângâia, îi citea povești seara. Și să nu vă mai zic, întreținea relații intime cu el. Într-un final a putrezit cu totul, vă dați seama, însă Denis sincer nu avea sufletul ăla să-l arunce, să-l taie, să-l ardă, așa că ce a zis? Te pun și pe tine în pungi, întreg așa cum ești, și te bag sub podea. 8 luni a stat acolo. Voi vă dați seama cum mirosea? 8 luni cu 2 cadavre. Bine, mai mult de 8 luni, deja sunt vreo 10 luni cu 2 cadavre. Nu, ceva rău. Vine acum de la o conferință, este obosit, este stresat, se uită în jurul lui, se afla, cred că, undeva pe lângă o gară și vede un copil de 16 ani care dormea acolo, efectiv copilul părea înfometat, nespălat și așa mai departe. Adevărul este că acest băiat, practic, a plecat de acasă fără știrea părinților și a început să se plimbe foarte mult. Adică nu era homeless, efectiv s-a dus de capul lui, a făcut autostopul, s-a dus foarte departe de casă și a rămas undeva printr-o gară și întâmplarea a făcut ca Denis să-l găsească. Denis desigur că a zis, băi, arăți deplorabil, nu vrei să vii la mine, uite îți dau mâncare, apică, poți să dormi o seară la mine și după aceea îți sunăm părinții să vină să te ia. Desigur că Martin a acceptat. Culmea, l-a lăsat să doarmă câteva ore, după care s-a suit pe pieptul lui, l-a sufocat, l-a târât în baie, l-a necat în chiuvetă, adică să se asigure că e moartea binelea. Și după ce s-a asigurat că, ok, bun, Martin a murit pe bune, s-a pus în cadă cu el și au făcut baie împreună și Denis a comentat scena asta. Adică a spus efectiv, Martin părea să fie cel mai tânăr ca aspect bărbat pe care l-am avut vreodată. Ciudatule. Mă rog, după ce a făcut baie împreună, l-a luat pe Martin și prima oară s-au dus în bucătărie. Efectiv, l-a așezat pe acest copil mort pe un scaun și au început să vorbească. Mai apoi pe canapea, pe colțar, în patul în care acest copil murise. Și toată noaptea, efectiv, Denis stătea lângă el, îl mângâia, îl complimenta și îi săruta tot corpul, să nu vă mai zic, efectiv s-a pus pe mijlocul lui și se timp ce îi șoptea chestii romantice la ureche unui copil mort de 16 ani. Mă rog, a făcut o grămadă de chestii nebunești, după care a zis, ok, este timpul să te pun într-un dulăpior pe tine, Martin, însă după 2 zile a observat că corpul acestuia se balonase și a zis, ok, timpul să te bag și pe tine sub podea. Și da, am uitat să vă menționez, în timp ce Martin a fost ținut o perioadă în dulap, altul a fost ținut în dulăpiorul ăla de sub chiuvetă. Efectiv, ceva rău și situația a fost foarte proastă, chiar dacă toți deja erau, adică marea majoritate era deja sub scânduri, era o situație foarte grea pentru că puțea fratele meu, pute în orice limbă. Omul meu, efectiv, la un moment dat, Denis, folosea 2-3 tuburi de spray să elimine mirosul, însă nu reușea și niciun curtea din spate nu putea să meargă cu atâtea cadavre să le ardă, să-și facă de cap, pentru că avea vecini. În al doilea rând, mirosul era oribil chiar dacă cadavrele practic erau ascunse. Nu vreau să știu cum ar fi mirosit dacă le scotea afară până în curte. Și în al treilea rând, nu-i destul că miros cadavrele în sine, le mai și arzi, o minunăție. Și de fum, și de miros, și de tot ce vrei tu. Deci era imposibil să facă chestia asta. Așa că într-un final, când nu a mai putut locui în apartamentul lui de muște, că se bătea cu muștele cod la cod, deja avea un covor de muște pe jos care trăgeau la cadavre desigur, el și-a amintit, băi, dar stai că eu în armată am fost măcelar. Așa că a luat cadavrele pe rând, le-a decapitat, organele le-a strâns în mai multe punguțe, adică, să vedeți, a fost inteligent. În loc să pună toate organele sau rămășițele într-o pungă mare, să meargă în grădină, bă, nu
fac asta, adică bate loc, de ce aș căra o cantitate atât de mare după mine să se întrebe vecinii, oare ce are acolo? Așa că a pus organele efectiv în mai multe punguțe, micuțe, s-a dus în grădină și fie le-a ars, fie le-a îngropat. Și capetele efectiv le punea într-o oală, le ferbea ca să scape de carne, după care ajungeau înapoi în grădinuță. Făcea chestia asta efectiv zi și noapte și nimeni nu-l bănuia pe ciudatul ăsta de absolut nimic până la mijlocul anilor 1980, când vecinii deja au început să se plângă de miros gen. Și Denis a panicat, băi, unde mai pun cadavrele? Este imposibil. Și a început să le pună peste tot prin casă. După care iar l-a luat din casă și le-a îngropat, pentru că și-a dat seama, băi, stai puțin, nu am ce să fac, o să fiu prins la un moment dat, mirosul este foarte puternic. Cât a stat în apartamentul ăsta, adică timp de 2 ani, a făcut același lucru, a omorât băieți, i-a băgat sub podea și a trăit cu ei așa, efectiv, nu vreau să știu ce miros era în casa aia, 12 băieți. Dacă te întrebi cumva cum a reușit să omoare 12 oameni și niciodată nu a fost prins, niciodată nimeni nu i-a pus vreo întrebare, ei bine, dragii mei, el lucra la job center-ul ăsta. Mergea prin baruri și efectiv își căuta victime foarte vulnerabile. Băieți foarte tineri care nu aveau familie, locuiau pe străzi, nu aveau adăpost și le promitea: hai la mine acasă să dau de mâncare, hai la mine acasă să bem. Ești drogat? Hai la mine că am droguri. Și stați că acum vorbim doar despre acest apartament, ce credeți? Se termină povestea? Nu se termină. Că da, omul meu totuși avea un pic de creier și a dat seama că urmează să fie prins, așa că în 1981 s-a mutat. În prima fază, când el s-a mutat, sincer a avut un gând destul de pur, gen. El a zis, ok, bun, vreau să mă mut într-un loc în care practic nu pot folosi podeaua pe post de cimitir, adică să nu pot să sap sau să o scot sau chestii de genul ăsta, pentru că vreau să mă opresc din a comite crime. Adică el cumva era super conștient de faptul că ce face el este greșit, este imoral, ilegal și și-a dorit foarte mult să se oprească, însă, spoiler alert, nu s-a oprit. Mă rog, într-un final s-a mutat într-o suburbie din nordul Londrei, unde practic nu avea o grădină privată, deci nu putea să ardă ce voia el când voia el. Nu putea folosi podeaua pe post de cimitir pentru că nu putea și de asemenea foarte multe locuri din zona aia erau shareable, adică erau folosite la comun locurile alea de toți vecinii, aveau undeva la 5 vecini. Nu știu dacă aveau băi comune, holuri, habar n-am ce aveau, dar existau locuri comune, anyway. Deci, pe scurt, situația stă cam așa, libertatea lui este foarte restrânsă, este foarte greu să ucidă și să ascundă victimele și ce face el? Mai ucide 3 victime și îi găsește ascunziși. Of, Denis, ce mă fac cu tine? Vă zic sincer, sună de parcă nimeni nu s-a jucat de-a fața ascunselea cu el când era mic. Și da, știu că nu este amuzant, vă rog frumos să mă iertați dacă mă vedeți că râd în niște momente total nepotrivite, ăsta este mecanismul meu de apărare și până la urmă, sincer, având în vedere că fac true crime și citesc toată ziua doar despre chestii de genul ăsta, cred că aș lua o rază. Și am și umor negru și și o Gata, scuzați-mă. Bun, revenind, el mai comite încă 3 crime, mirosul revine, nu are loc unde să-și ascundă cadavrele, așa că ce se gândește? Băi, hai să-i tai pe toți, îi măceleresc, îi tranșez, îi pun în pungi și arunc fie în canal care se afla în apropierea casei, fie direct în WC-ul. Deci acum nu doar el a locuit vreodată cu niște cadavre în casă, ci cadavrele au fost împrăștiate pe toate țevile din acea clădire și la un moment dat oamenii logică au observat că, se cam înfundă țevile. Aparent Denis nu s-a gândit deloc la treaba asta, a fost chemat un instalator, a venit, a verificat, n-a găsit nimic și a plecat. Și nu a găsit instalatorul nimic în primă parte pentru că s-au dus direct la vecinii care s-au plâns că au probleme, le-au verificat toate țevile și au zis, nu este nimic și au plecat. Însă, a doua oară când s-a întors instalatorul, nu a mai verificat doar țeava aia direct de pe clădire, nu. S-a dus omul meu direct la canal. A deschis canalul, s-a uitat înăuntru, plin de pungi. A deschis punga, carne umană. Vinovatul s-a găsit destul de repede, deoarece cu o seară înainte un vecin l-a văzut pe Denis mergând spre canal, deschizându-l și punând acolo niște saci negri. Vă dați seama, le-a luat efectiv 2 secunde să facă legătura între crime și ciudatul ăsta. Suntem în 9 februarie 1983, Denis este la muncă și sincer deja a început să aibă sentimentul ăla că urmează să fiu prins, adică i-a spus unei colege de la muncă, mâine dacă nu vin la muncă înseamnă că am murit sau sunt la pușcărie. Putem spune că drumul ăsta pentru el era doar o înfundătură și când a ajuns acasă, un domn bine îmbrăcat, foarte elegant, domnul detectiv Jay l-a așteptat. Și a început să vorbească cu el, să-i pună întrebări, moment în care Denis a început să facă glume și detectivul a observat, tu ești prea detașat, glumești prea mult cu mine, nu ești liniștit rău de tot. Merge în apartamentul lui Denis și prima chestie pe care o observă e că moare de miros, efectiv. Și atunci îl întreabă pe Denis. Denis spune, habar nu am despre ce vorbești, despre aceste crime, nu știu nimic despre nicio carne. Jay se uită direct la el și spune, spune-mi unde sunt resturile. Și Denis spune, în cealaltă cameră în pungi. Adică da, aparent omul meu mai avea niște rămășițe umane în casă pentru că nu mai încăpea un canal cel mai probabil sau un WC-ul
și a cooperat foarte rapid. În 2 secunde a fost arestat și în drum spre secție, la un moment dat un polițist l-a întrebat: băi, despre câte victime vorbim? Și atunci Denis s-a uitat la el și a spus lejer: vreo 16. Înainte să înceapă procesul, a fost interogat de 16 ori, avem și câteva filmări despre chestia asta și el a început să povestească că avea de asemenea și un caiet în care făcea schițe sau detalia cum l-am ținut pe X, în ce poziție, cât timp am făcut dragoste cu alt cadavru și chestii de astea super dubioase și nu știu, sincer, el a spus cumva că este fericit, că a fost prins, eu cred că era doar prost. De asemenea a mai spus că el nu-și dorea să comită aceste crime, dar se întâmpla ceva ciudat. Practic, la o anumită perioadă de timp intra într-o transă și comitea crimele și de multe ori, ci că de multe ori, de câteva ori de fapt s-a întâmplat ca el să intre în transa asta și a adus o victimă acasă, brusc a ieșit din transă și a eliberat bărbații. De aici a câștigat și porecla de criminalul amabil, pentru că a avut o ocazie, 2-3 în care chiar și-a eliberat victimele. Carl, care a susținut că într-adevăr la un moment dat s-a trezit cu Denis peste el, a vrut să-l sugrume și Denis i-a zis: ce ceva, pleacă acasă, eu nu am vrut să te omor, tu singur în somn ai încercat să te strângi de gât. Carl s-a uitat așa la el, dar n-a mai zis nimic. Băi, să zici mersi că te-a lăsat să pleci. Bine? Bun. Pe 24 octombrie 1983 a fost acuzat de 6 crime și 6 tentative. Nu înțeleg de ce tentative, but anyway. El continua să susțină chestia asta cu: băi, am fost în trans, însă deja oamenii aveau prea multe dovezi, prea multe mărturii de la el și plus 3 supraviețuitori. De asemenea, el a fost examinat de 3 doctori specialiști care au spus că, nu știu, cumva Denis nu era conectat cu emoțiile lui din cauza faptului că a fost traumatizat în copilărie când și-a văzut bunicul mort. Practic, acțiunile lui nu puteau fi conectate cu emoțiile din cauza asta. Ceva foarte dubios dacă mă întreb pe mine. Chestia asta au spus-o și procurorii și judecătorul și toată lumea și la un moment dat detectivul care l-a arestat a auzit o chestie foarte dubioasă, adică nu dubioasă, este creepy când vine de la un criminal în serie și stai aproape, adică față în față cu el. Practic Denis i-a spus: știi, dacă tu nu mai fi oprit, cred că aș fi ajuns să omor 150 de bărbați. Pe puțin. Sună exagerat, dar la cum l-am văzut că se mișcă... 4 noiembrie 1983 este găsit vinovat, condamnat pe viață. În 2008 știu că el a spus: haideți totuși, nu facem ceva, uitați, mi-este greu, este prea dură pedeapsa, însă desigur a rămas acolo. Timp că în 2018 a murit în urma unor complicații, a făcut o operație care a avut niște complicații la stomac, ceva de genul ăsta, nu știu exact, tot ce știu este că a murit în niște dureri cumplite. Înainte să moară a făcut mai multe înregistrări, mai multe schițe, știu că a scris și o carte care inițial a fost refuzată, adică nimeni nu a vrut să o publice, însă în 2021 a devenit disponibilă o biografie de a lui scrisă de el sau cumva scrisă pe jumătate de el, cel puțin, nu știu, ceva de genul ăsta. Și cam asta a fost episodul frumoșii mei, vă super mulțumesc că m-ați urmărit până la final, nu uitați că mă puteți susține printr-un like, comentariu, share, să vă abonați, să apăsați pe clopoțel sau puteți deveni membri, că aveți niște avantaje super mișto, adică nu aveți reclame, nu aveți cenzură, vedeți orice videoclip înainte cu o săptămână și de asemenea content extra, adică videoclipuri, interviuri oficiale, poze de la locul crimei și așa. Totodată nu uita că te aștept și pe Insta, unde noi ținem legătura, vorbim, îți dau inside-uri care mai de care spicy pe story și tot acolo tu poți să alegi care să fie următorul episod. Eu vă super pup frumoșii mei și noi ne auzim data viitoare.